și Cooper, astronauți. Dacă-i urmăm, mai multe învățăm. Răspunsuri vor fi să le aflăm. Veniți să ne amuzăm. Leo și Cooper în spațiul cosmic. Episodul 16. Cometa și originea vieții. Leo! Aici erai? Hei, doctore, ce faci acolo? Ascultă, Leo, trebuie să ajungi la norul Urt, pe care îl găsești la marginea sistemului solar. Acolo vei găsi originea vieții. Cum? Ce este originea vieții? Va trebui să descoperi singur. Pa! Dar, doctore, așteaptă, doctore! Ce e asta? Spune-mi ce înseamnă! Doctore, nu mă lăsa acum. Spune-mi ce înseamnă. Leo! Leo! Haide, trezește-te! Am primit un mesaj, Leo. Este foarte ciudat. Trebuie să găsim originea vieții. Originea vieții? Am visat că doctorul mi-a spus că trebuie să găsesc originea vieții. Cooper, haide să mergem pe norul Ort. Simt eu că acolo vom găsi ceva incredibil. Pe norul Ort? Ai o idee grozavă. Norul Ort este undeva la marginea sistemului nostru solar. Aha. Este o cometă. O cometă? Exact. Există foarte multe bucăți de gheață la marginea sistemului nostru solar. Din când în când, unele din ele pătrund în sistemul solar. Atunci când se întâmplă asta, le numim comete. Uite încă una! Mă întreb, oare aceasta este originea vieții? Da, cred că ai dreptate. Cred că ai ghicit, Leo. Haide să urmărim cometa aia. Vino cu mine! Bine! Hei, Cooper, unde crezi că se duce? Se îndreaptă spre soare. Se deplasează în jurul soarelui, așa cum o face și Pământul. Timp de 76 de ani va orbita în jurul soarelui din galaxie în galaxie. Tocmai mi-am dat seama că aceasta este cometa Halley. Cometa Halley? Da. Cometa a fost botezată după un cercetător pe nume Halley, care a observat-o pentru prima dată în 1986. În acel an a trecut pe lângă Pământ și o vom mai vedea abia în 2062. Trece pe lângă Pământ la fiecare 76 de ani. E complet înghețată. Și sunt atât de multe găuri la suprafața acestei comete. Leo, cometa se topește. Ai spus cumva că se topește? Exact asta am zis. Cometa este alcătuită din bucăți de gheață. Cu cât se apropie mai mult de soare, cu atât temperatura crește mai mult. În cele din urmă, cometa începe să se topească. Hei, privește acolo! Aceasta este coada cometei. Se formează în partea opusă soarelui datorită particulelor acestuia. Pe măsură ce se apropie de soare, coada cometei devine din ce în ce mai mare. Cooper, unde este originea vieții atunci?
Ce s-a întâmplat? Este unul din elementele care permite viața. Un element care permite viața? Exact. Cercetătorii cred că acum mult timp o cometă care purta aceste elemente s-a lovit de pământ și unele elemente s-au depus în urma impactului. Unele din ele au pătruns în oceane și ulterior s-au transformat în plantele și animalele pe care acum le găsim pe pământ. Oh, serios? Atunci asta înseamnă că am găsit originea vieții! Alertă! Un asteroid se apropie! Pericol de coliziune! Pericol de coliziune! Oh! Ce facem acum? Leo, trebuie să plecăm de aici! Vino, intră! Leo, nu putem scăpa! Trebuie să aterizăm de urgență pe pământ acum! Ține-te bine! Dublajul a fost realizat în studiourile Empire Video Production. Au